Salut, dragi prieteni, ați venit pe canalul Roxana Salomia. Astăzi facem un vlog, este al doilea vlog. Ne jucăm un joc cu mașină, se numește Driving 2. Mă numesc pe YouTube Roxana Salomia. Să dați un mare like, să scrieți în comentarii și să vă abonați. Am mai făcut un vlog cu Free Fire. Dacă v-ați uitat la el. V-am spus în primul vlog cum se numește și verișorul meu pe YouTube, să vă abonați și la el și să-i dați un mare like dacă v-a plăcut. Nu vă mai zic cum se numește, pentru că vă uitați în primul vlog și vedeți lucruri bune. Foarte ușor. Și să-mi spuneți și dacă v-a plăcut vlogul, mai-am zis o dată, pardon, să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să mai pun video, că eu văd cine, așa, să-mi scrieți. Free Fire sau un vlog tot cu jocul ăsta de Driving 2. Da. Îmi scrieți că eu și gata, am trecut nivelul și mai joc o dată și după aia gata, vă las. Dar pot să mai fac jocuri, dar numai cu jocurile acestea două, cu Free Fire și cu Driving 2, pentru că nu mai am alte jocuri și nici nu pot să descarc în primul rând, că nu am memorie multă. Nu am deloc, nu multă. Cred că pierd. Da, pierd. Pentru că trebuia să merg mai repede. Dacă e, mai fac un vlog care mă joc Free Fire cu prietenul ăla. Cum luam și vacanța de vară. Noi luăm vacanța de vară pe 12 de iunie, dar noi am luat-o de acum.
Da. Am luat-o de vineri vacanța. El n-a luat, el o ia pe 12 și încep orele la 3 și le termină la 4 și joc eu un meci, dacă e. Și ne vedem. Pa, pa! Să nu uitați să dați un mare like, să vă abonați și să scrieți în comentarii. Pa!